Bun găsit la un nou video. Astăzi vin cu o surpriză, cu un video mai surprinzător. Vă prezint site-ul meu oficial, un site profesional care mi-a fost făcut cadou de domnul Ștefan Drușcă și pe această cale îi mulțumesc. El mi-a făcut site-ul, el mi-a făcut domeniul, el a făcut tot și mi-a dăruit acest site. Aici găsiți secțiunile principale ale site-ului. Instalare de Windows 10 și 11, instalare programe esențiale, configurare completă, suport și consultanță. Pentru cei care nu știu, eu ofer și consultanță prin telefon. Pentru orice informație mă puteți contacta. Găsiți site-ul în descrierea acestui clip. Butoanele de contact, telefon, WhatsApp, formular de contact, după cum se vede, o mică descriere despre mine, aici la despre, de asemenea aveți descriere despre mine, iar aici la casă este descrierea site-ului. Sunt funcțiile principale, după cum spuneam, serviciile pe care eu le ofer. Dacă aveți nevoie de serviciile pe care eu le ofer, găsiți site-ul în descriere și toate informațiile sunt pe acest site. Mi-am dorit de mult un site, avem de gând să-mi fac unul, dar întâmplarea fericită a făcut ca eu să primesc un site cadou, inclusiv domeniul plătit. Până data viitoare, numai bine. Mulțumesc încă o dată domnului Ștefan Drușcă pentru acest minunat cadou. Vă las în descriere site-ul și veți citi mai multe. Numai bine tuturor! Ne revedem data viitoare cu alte noutăți.